Mulțumesc. Bună ziua tuturor și îmi pare bine să ne revedem. Din păcate, subiectele pe care trebuie să le discutăm nu sunt atât de fericite. Acum 2 săptămâni de la acest microfon, Partidul Social-Democrat, prin vocea colegului meu, domnului profesor Remus Pricopie, anunța că intrarea în vigoare a legii educației, intrare care se aștepta atunci, va produce mult haos în învățământ. Astăzi suntem la aproximativ o săptămână de la aplicarea acestei legi și iată că se dovedește că Partidul Social-Democrat a avut dreptate. A avut dreptate pentru că discuțiile avute ieri cu colegi din toată țara demonstrează că haosul creat în sistemul național de educație, prin aplicarea doar a câtorva măsuri, este foarte mare. Ca să nu fie totul suficient, ministrul Funeriu a emis acum o săptămână un ordin de ministru. Un ordin de ministru care încalcă orice prevedere legală. Pentru că o lege organică, cum este legea educației, nu poate fi modificată decât printr-o lege similară sau, eventual, printr-o ordonanță de urgență. Nici într-un caz printr-un ordin de ministru. Or, domnul ministru, care din luna iulie, de când nu s-a mai prezentat la discuții cu Comisia de Educație din Senat, nu a catadixit să-și facă timp să înceapă să elaboreze metodologiile, dacă tot avea de gând să obțină angajarea răspunderii pe legea aflată în mâna dumnealui și scrisă, după părerea mea, în ultima noapte înainte de angajarea răspunderii. În loc să facă aceste metodologii, a făcut probabil politică, nici într-un caz nu s-a ocupat de sistemul de educație și în momentul în care și-a dat seama că legea intră în vigoare, a emis un ordin de ministru cu măsuri tranzitorii, cu toate că în legea educației există un capitol distinct, dispoziții generale și tranzitorii, unde domnul ministru, dacă știa că nu are timp sau că nu este în stare să elaboreze metodologiile, putea să prevadă ca termen de aplicare nu 30 de zile de la publicare, putea să spună și 1 an. Măcar ne și dovedea cât de urgentă a fost și cât de importantă a fost angajarea răspunderii pe această lege. Nu a făcut acest lucru, nu a emis metodologii, a dat un ordin care, în câteva cuvinte, pune în aplicare metodologiile care au fost la legile vechi, care au fost abrogate. Adică avem o lege nouă care se aplică cu metodologii abrogate. De asemenea, în acest ordin de ministru avem și un articol, articolul 4, prin care domnul ministru Funeriu își dă singur atribuțiuni. Adică în articolul 4 își dă sarcini, nu atribuții. În articolul 4, domnul ministru spune că ministrul educației va emite toate actele de care este nevoie pentru bunul mers al educației. Dacă nu dădea acest articol, probabil că le-ar fi emis pentru prostul mers al educației. Așa stăm să ne întrebăm, în schimb, dacă nu va emite aceste acte, cine îl va sancționa? Aș dori să prezint și câteva chestiuni concrete din aberațiile care s-au produs în această și care se produc prin aplicarea acestei legi, care încep să-și facă simțite efectele. Lucruri care s-au discutat și ieri cu colegii noștri. În primul rând, în toate cancelariile școlilor din România, atmosfera este de continuă agitație, nimeni nu știe ce se va întâmpla mâine. Ieri au aflat că vor trebui să lucreze, să stea 8 ore în școli, dar ministrul nu a alocat fondurile necesare pentru ca profesorul să aibă măcar o masă de birou în școală, să nu vorbim de calculator și de cărțile pe care le are acasă pentru a pregăti orele. De asemenea, ieri au avut loc, datorită nemulțumirilor și agitațiilor și disperării la care au dus cadrele didactice, au avut loc și unele greve spontane. Una dintre ele a fost greva
de la Inspectoratul Școlar Județean din Botoșani, care ne-a fost adusă la cunoștință aseară. O activitate febrilă se desfășoară de către inspectoratele școlare în aceste zile pentru comasarea școlilor. Continuă activitate de comasare a școlilor, având două criterii la bază. Primul este cel legat de numărul de elevi, fiecare școală să aibă minim 300 de elevi, nu se ține cont de distanța dintre școli, de legăturile care pot să aibă, de modul în care poate fi controlată activitatea din școli de către viitoarele conduceri. Dar un alt fapt care ne-a fost adus la cunoștință de către colegii din Constanța este că se fac comasări și la școlile care au 300 de elevi, dar care sunt conduse de directori de altă culoare decât cea portocalie. Iată deci că factorul politic își pune amprenta și în acest domeniu. Un alt lucru care trebuie să îl facem cunoscut este că prin această lege școala doctorală intră într-un haos total. Rămân doar doctoranți la zi, studenți doctoranți la zi, în timp ce există foarte multe domenii în care pentru a-ți face doctoratul ai nevoie și de o experiență. Există de asemenea foarte mulți specialiști aflați în producție deja sau în diverse instituții care doresc să-și facă doctoratul și nu mai au decât singura variantă să-și dea demisiile de acolo de unde lucrează și să înscrie studenți la zi la doctorat, eventual poate au și șansa la o bursă ca să-și poată face doctoratul timp de 3 ani. În ceea ce privește acțiunea de depolitizare a învățământului preuniversitar și a învățământului în general, ceea ce ministrul și guvernul Boc ne tot povestește de câțiva ani de zile, ea este în fapt o adâncă politizare a procesului de educație. De ce spun acest lucru? Pentru că managerii din școli spune în lege și în fapt în ordinul ministrului, până când se vor finaliza cursurile, pentru a se crea corpul experților în management educațional, directorii sau managerii vor fi numiți cu detașare. Nu mai au voie să facă politică, dar cine îi detașează sau cine îi numește cu detașare în aceste funcții? Inspectoratul școlar, inspectorul general. Ori, ce a uitat ministrul să pună, este interdicția și a acestora de a face politică. Inspectorii școlari generali din județe, în general, sunt cel puțin vicepreședinți ai organizațiilor PDL din județele respective. Ei vor numi managerii cu detașare. Da? Îi obligăm să-și dea demisiile din funcțiile politice pe care le au, în PSD sau în PNL sau în alte partide, probabil nu în PDL, și îi va numi ca manager detașat inspectorul general, care, așa cum am spus, este cel puțin vicepreședinte al PDL în acel județ. Un alt subiect dezbătut și discutat mult aseară cu colegii noștri este cel legat de pensionare, în special pensionarea din învățământul superior. Aici legea spune foarte clar și ordinul de ministru nu este mai prejos cu nimic, spune că pensionarea se petrece în momentul în care cadrul didactic a împlinit 65 de ani. Adică în ziua în care are 65 de ani, de-a doua zi este pensionar. Domnul ministru, care nu a lucrat nicio zi în învățământ, nu știe că statele de funcții, sau nu vrea să știe, că statele de funcții se aprobă la începutul anului. În momentul în care un cadru didactic este pensionat, postul respectiv ar trebui să fie vacant, dar nu se poate scoate la concurs pentru că statul de funcție este ocupat. De asemenea, nu putem avea garanția că un cadru didactic pensionat va dori să continue activitatea la catedră la plata cu ora. Pe lângă faptul că nu suntem convinși că se face vreo economie în acest sens și că normal era să lăsăm să-și încheie activitatea în anul școlar respectiv și la finalul anului școlar să fie pensionat. Mai ciudat este următorul fapt. Dacă cadrul didactic care împlinește 65 de ani are o funcție de conducere,
ci are un mandat de executat în universitate, atunci se spune în ordinul ministrului, trebuie să încheie un contract de management, el va fi pensionat, dar va fi în continuare decan, prodecan, rector, prorector și așa mai departe, până își încheie mandatul. Sigur, considerăm că este corect. Un mandat nu se poate termina la mijlocul lui. Dar iată că legea are o altă prevedere, în schimb, pentru rectorii care sunt demnitari ai statului român. Și aici ne referim la rectorii care sunt parlamentari, în special. Unde legea spune foarte clar, nu există excepție. Da? Deci, pentru rectorii care sunt în mandat și sunt într-un alt mandat de parlamentar, ei devin incompatibili și trebuie să renunțe la una din funcții. Noi considerăm că această măsură, pe lângă faptul că încalcă Constituția, nu poate fi aplicată. Și aici aș dori să-i spun domnului Funeriu să atrag atenția asupra următorului lucru. Dacă să presupunem în acest an, în Parlament schimbăm Constituția și spunem că președintele are un mandat de 2 ani. Întrebarea pe care noi o punem este: Traian Băsescu își va pierde mandatul în decembrie acestui an? Sau ni se va spune că mandatul trebuie dus până la capăt și următorul președinte, așa cum este firesc, se va bucura de noua lege? În concluzie, pentru că aici ar fi foarte multe de spus, dar nu cred că este cazul să insistăm, în concluzie, se observă foarte clar prevederile din legea educației naționale care se aplică imediat sunt cele prin care se plătesc polițe politice adversarilor și de asemenea sunt cele care politizează managementul din învățământul preuniversitar. Cu părere de rău, dar singura soluție pentru a ieși din această situație este ca legea educației aflată în Comisia din Senat să meargă până la capăt și să sperăm că vom găsi suficiente minți luminate în plenul Senatului pentru a trece legea care, într-adevăr, va aduce îmbunătățiri procesului educativ și să nu lăsăm această lege în funcțiune. Credeți că se va întâmpla acest lucru, domnule senator, ținând cont de faptul că la Comisia de Învățământ din Senat un loc opoziția a pierdut și va fi preluat de către UDMR? Da, o să vedem luni, când se vor face aceste schimbări, pentru că discuțiile de ieri din Senat au întors puțin negocierile de luni. O să vedem dacă se respectă până la capăt ce s-a discutat luni, dar eu cred că și în aceste condiții, dacă mai vine cineva, cred că acolo suntem suficienți oameni de școală care să discutăm binele învățământului și nu chestiuni politice legate de anumite ambiții ale unora sau altora vremelnici în anumite funcții. Ați putea accepta ca în noua legea învățământului aflată în discuție să se prevadă manuale bilingve pentru copiii minoritari? Da. Cred că astăzi sunt probleme mult mai grave în legea aflată în aplicare acum decât problemele legate de învățământul minoritar. Dacă mai aveți întrebări? Dacă nu, mulțumesc.